Bună seara lume, cu voi este Ombladon, membru comunității Mevit. Cred că evident deja mă știți din fostele tutoriale și astăzi am decis să nu fac un tutorial sau o prezentare, dar am decis să vă anunț despre o campanie admin pe un server al comunității Mevit, evident, și campania o puteți găsi la anunțuri administrative și uite cam aici, caut admin pe Hero. Deci, după cum vedeți, se caută admin pe serverul de Hero. Și să dăm citire care sunt cerințele. Caut admin pe serverul de Hero, vreau 5 moderatori, 5 administratori, 5 helper. Aici cred că a glumit, fiindcă deja au fost mulți acceptați și au moderator. Deci, cerințe: moderator, admin pe alt server din comunitate plus 5 ore pe server, administrator, slot pe orice server din comunitate plus 5 ore pe server sau admin pe orice server din comunitate, iar helper 10 ore pe server sau slot pe orice server plus 3 ore pe server sau admin pe alt server. Și lăsați aici un replay după model, nicul, vârsta, orele și dacă ai citit regulamentul sau nu, grad dorit. Deci, dacă vreți să faceți o cerere, citiți numai decât regulamentul. Asta e un sfat din partea mea, ca să nu dați apoi în bară. Și dați, vă mai prezint puțin Hero. Evident o să vin cu un tutorial, adică o prezentare care o să vă prezint serverul de Hero. O să intru acolo pe el. De serverul e de mod Warcraft, Armis așa ceva. Da, cred că e Warcraft. Nu, da, e Warcraft. Aici sunt la fel postate anunțurile, dar s-a închis aici campania și s-a deschis campania globală, ca să știe mai mulți de ea, cred că. Nu, și cam atât cred că m-am de spus. Deci, nu uitați, dați un like plus un subscribe și evident înregistrați-vă pe Mevit și veniți la server acum cât mai este campanie și faceți o cerere, lăsați un replay după model. Cred că veți fi acceptați. Nu, dacă sunt îndepliniți cerințele, vă dau 100% că o să fiți acceptați. Hai, salut!